Bună și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube, numele meu este Deniz, iar în videoclipul de astăzi vorbim despre și vom și prepara apa de orez. Sincer, o să fie pentru prima oară când o să fac și eu apă de orez, dar am văzut că nu este un lucru foarte complicat și îmi doresc foarte tare să fac chestia asta, având în vedere că în ultima vreme am auzit foarte multe lucruri bune despre această apă de orez, am auzit despre beneficiile pe care apa de orez le aduce atât părului cât și pielii și mi-am zis că trebuie neapărat să încerc și eu să fac chestia asta, să văd dacă într-adevăr așa este și dacă, bineînțeles, o să-mi iasă, pentru că tot ce am văzut pe internet și la televizor și pe unde am mai văzut eu, toată lumea care a preparat această apă de orez a reușit să o facă foarte ușor, deci nu cred că va fi ceva complicat nici pentru mine. Ca să înțelegeți cumva de ce mi-am dorit să fac clipul acesta, cred că ar trebui totuși să vă povestesc câteva lucruri despre ea. Apa de orez a fost folosită timp de secole, în special de către femeile din Japonia, din China și din Asia de Sud-Est ca tratamente de păr. Chiar mai mult, conform spuselor unor cercetători, am citit că femeile din Japonia aveau părul lung până la podea și îl păstrau așa datorită spălării lui în apa de orez, care nu le ajuta numai la menținerea unui păr extraordinar de lung, ci și la păstrarea culorii firului de păr pe o perioadă foarte lungă de timp, având în vedere că firele albe de păr la femeile asiatice începeau să apară abia pe la vârsta de 80 de ani, iar în foarte multe cazuri poate nici la acea vârstă. Foarte interesant este faptul că în prezent există un sătuc în China numit Huangluo, foarte renumit datorită tradiției pe care femeile de acolo o păstrează în continuare. Acestor femei li se spune Red Women Yao, dar putem să le numim foarte simplu femeile Yao ca să nu stăm să o lungim atât de tare. Tradiția pe care o păstrează ele este de a-și purta și a-și menține părul extraordinar de lung, sănătos și super strălucitor datorită spălării lui în apa de orez. Bineînțeles că pentru ele această tradiție are o semnificație mult mai profundă în sensul de longevitate, de prosperitate, de bogăție și așa mai departe. Acest sătuc este cunoscut și sub pseudonimul de satul cu păr lung, având în vedere că lungimea medie a părului femeilor de acolo este de aproximativ 1,7 metri, ba chiar cel mai lung păr depășește 2,1 metri, deci imaginați-vă cât de lung poate să fie părul acela și poți să-l numești un fel de sat cu Rapunzele. Iar din câte am înțeles, ele se tund aproximativ o dată sau de 2 ori în toată viața lor. Cred că este deja foarte cunoscut și faptul că și geișele foloseau apa de orez, însă acestea o foloseau în special pe ten, pe față, pentru a le oferi tenul acela luminos și catifelat, tenul de tip porțelan, extraordinar de ferm și lipsit de riduri și de imperfecțiuni. Ba chiar cred că multe dintre voi deja cunoașteți sau ați citit de faptul că machiajul alb al feței geișelor, acea pudră albă de pe fața geișilor, era obținută din orez. Însă, înainte de a ne entuziasma extraordinar de mult, trebuie totuși să ne gândim și la anumite aspecte care țin de genă, care țin de tradiții și care țin de cultura pe care aceste femei o au și o păstrează chiar și în zilele noastre. Bineînțeles că asta nu înseamnă că apa de orez nu ar putea să funcționeze și la noi, deși nu avem gena lor. Nu înseamnă că noi nu putem să beneficiem de proprietățile pe care această apă se presupune că le are. Cu toate astea, apa de orez a devenit deja un trend și este foarte populară, este chiar folosită ca și ingredient în prepararea de produse cosmetice, bineînțeles datorită proprietăților pe care aceasta le are și nici nu văd de ce nu ar fi așa, având în vedere că se spune că apa de orez este foarte bogată în vitamine, conține vitamina E, conține vitamina B1 și vitamina C, este bogată în minerale și în aminoacizi, ajută la hidratarea, tonifierea și regenerarea pielii. Aceasta conține foarte multe antioxidanți, ne ajută la reducerea petelor
hiperpigmentare, previne apariția ridurilor, favorizează chiar și producția de colagen a pielii, iar din câte am înțeles și este chiar și un motiv care pe mine m-a făcut și m-a convins să încerc și eu această apă de orez, este legată de faptul că este foarte bună în tratarea și în vindecarea acneei, în reducerea petelor post-acneice și chiar și în diminuarea porilor dilatați. Nu știu dacă vouă vi s-a întâmplat vreodată, dar eu de fiecare dată când m-am intersectat pe stradă cu câte o tipă asiatică, totdeauna m-am întrebat ce fac, domne, oamenii ăștia de arată atât de bine și au tenul și pielea și părul atât de perfect. Să fie oare asta poțiunea magică? O să vedem. Pentru prepararea acestei ape nu avem nevoie de foarte multe ingrediente, este o rețetă care poate fi făcută de către oricine și oricând. Avem nevoie doar de 2 ingrediente, de apă și evident de orez. Ideea este că am găsit mai multe modalități de a prepara apa de orez, însă am înțeles totodată că majoritatea rețetelor pe care le veți întâlni pe internet sunt greșite și ca să fiu eu sigură 100%, am căutat modalitatea femeilor Yao de a prepara apa de orez și am găsit 2 variante. Prima variantă este cel mai des folosită de femeile Yao în îngrijirea părului exclusiv. Este vorba de apa fermentată de orez, pe care o las aproximativ o lună și jumătate sau 2, din câte am înțeles, înainte de a o folosi, la care ele mai adaugă și cojile fructelor de pomelo. Însă, dacă cumva vreți să preparați apa de orez fermentată și nu aveți neapărat coji de pomelo, se mai pot folosi și cojile de la portocală sau cojile de la lămâie. Important este să fie fructe de tip fructe citrice. Asta în ideea în care apa ar avea un miros destul de neplăcut. Și mai este și a doua variantă, cea pe care vreau să o încerc și eu astăzi, prin fierbere, la care avem nevoie doar de 2 ingrediente, de apă și de orez. Însă eu nu o voi lăsa la fermentat, deoarece intenționez să o folosesc pe față ca înlocuitor al tonerului. Am citit că se poate folosi și orezul brun sau orezul roșu sau orez sălbatic, nu contează, însă femeile Yao folosesc doar orezul alb în a prepara această soluție și sincer am decis și am ales să folosesc și eu tot orezul alb. Am cumpărat varianta ecologică ca să fie cumva mai safe, având în vedere că vreau să o folosesc pe față. Acestea fiind spuse, let's get to work! Ok, după cum vă spuneam și mai devreme, orezul pe care îl voi folosi este orez alb ecologic. L-am găsit la farmacia BBT și este de la marca Nature for Life. Am ales o cană de 150 de ml pentru a măsura orezul, pe care o voi umple, urmând să folosesc toată cantitatea. Într-un bol încăpător, ca să ne putem desfășura în voie, vom turna toată cantitatea de orez din cană. Un pas foarte important este să clătim orezul înainte de a-l folosi, pentru a ne asigura că eliminăm orice urmă de murdărie, de impurități sau posibile pesticide care s-au folosit în cultivarea orezului. Chiar dacă orezul ales de mine este ecologic, l-am clătit totuși în 2 ape. Dacă orezul pe care îl veți folosi voi nu este ecologic, ar fi cel mai bine să-l spălați în cel puțin 3 ape ca să fiți mai sigure. După clătirea și scurgerea apei din orez, voi adăuga peste el 3 căni de apă plată. Un pas foarte important este să spălăm orezul foarte bine între palme, aproximativ 2-3 minute, pentru a scoate toate proprietățile din el. La fel procedează și femeile Yao.
Următorul pas este să-l punem pe foc până când va începe să fiarbă, iar din acest moment îl mai lăsăm încă 5 minute, după care vom stinge focul. Dacă însă dorința voastră este de a folosi apa de orez pentru păr ca și tratament pentru creșterea părului, atunci cea mai potrivită rețetă ar fi cea cu apa fermentată de orez a femeilor Yao, unde lucrurile s-ar schimba din momentul fierberii, fiind necesară adăugarea câtorva coși de fructe pomelo. V-am mai spus eu că dacă nu aveți coși de fructe pomelo, puteți folosi și coși de portocale sau lămâi sau grapefruit, nu contează. Anumite secrete ale femeilor Yao ar mai fi și adăugarea câtorva picături de ulei esențial. Din câte am înțeles, se poate folosi ulei de lavandă, dar dacă aveți altfel de ulei este în regulă. Ele mai folosesc puțin ghimbir sau rădăcini din flori, însă nu este foarte clar ce fel de flori folosesc ele. Din păcate nu am reușit să găsesc o rețetă concretă în acest sens, deoarece femeile Yao nu doresc să le dezvăluie, fiecare familie având propriul ingredient secret. Rețeta dezvăluită și cea clasică este aceasta din apă, orez și coși de fructe pomelo. Femeile Yao folosesc apa de orez de 2 ori pe săptămână aproximativ. O aplică pe părul umed, curat, deci după șamponare, și lasă apa de orez timp de 20 de minute, după care ele și-l plătesc direct în râul din sătucul Huangluo. Cum noi nu avem această posibilitate, este absolut în regulă să îl plătim la duș. Acum să revenim la apa noastră de orez, pentru că după fierbere și răcire avem nevoie de un recipient gol și curat. Eu am această sticluță, însă se poate depozita în orice tip de recipient, fie că aveți voi un borcan cu capac sau orice altceva. Aceasta este apa de orez rezultată, este de culoare albă, lăptoasă, după cum puteți observa, iar textura se aseamănă foarte tare cu textura unui serum, însă o idee mai lichid. Eu o voi aplica în fiecare dimineață și seară pe tenul curat cu ajutorul unei dischete demachiante, înainte de aplicarea serumurilor și a cremelor. Sincer, abia aștept să văd care va fi rezultatul. Ceea ce este foarte tentant este că această soluție se prepară foarte rapid, este bună pentru toate tipurile de piele și de păr. Sunt foarte curioasă să văd dacă într-adevăr se vor confirma toate cele spuse, dar dacă cumva voi intenționați să o folosiți ca și tratament de păr, sincer vă recomand și părerea mea este că ar fi cel mai bine să folosiți varianta femeilor Yao de a prepara apa de orez cu apa de orez fermentată. Pentru că îmi doresc să o folosesc pe față, această variantă mi se pare cea mai potrivită pentru început. Sunt convinsă că cel mai probabil o să vreau și eu să încerc apa fermentată de orez ca și tratamente de păr, însă în prezent eu recurg la alte modalități de a-mi păstra părul cât de cât sănătos și cât de cât frumos și strălucitor, care sunt, bineînțeles, tot variante naturale în afară de șamponul și masca pe care le folosesc în mod obișnuit, pe care probabil o să vi le prezint într-un alt videoclip. Asta este tot, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri postate de mine, puteți să apăsați subscribe, puteți să apăsați și pe clopoțel dacă vreți să primiți notificări de fiecare dată când voi uploada un nou videoclip. De asemenea, dacă aveți de gând să încercați apa de orez, fie că vreți să încercați varianta fermentată pentru păr, fie că doriți să încercați varianta pe care eu am preparat-o astăzi pentru piele, aș fi super încântată să-mi scrieți jos în comentarii părerea voastră. Vă mulțumesc, în special dacă ați rămas cu mine până la finalul acestui videoclip. Sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare aici pe canalul meu de YouTube. Bye!